Dacă ai 18 ani, probabil îți dorești să câștigi cât mai mulți bani. Probabil îți dorești independență financiară. Probabil îți dorești un venit pasiv cât mai repede posibil ca să poți să te bucuri de viață. Dacă ai 30 de ani, deja lucrurile se schimbă puțin pentru că ai devenit mai matur. Vrei să-ți întemeiezi o familie, îți dorești un cămin. Poate ai reușit deja să-ți cumperi o casă, o locuință, un apartament sau cel puțin ai asta în minte. Dacă ai ajuns la 40 de ani, asta înseamnă că deja lucrurile sunt stabile, siguranța familiei tale contează cel mai mult și în același timp îți dorești o etapă prin care să treci foarte ușor mai departe prin viață. Bineînțeles, dacă ai ajuns la 50 de ani sau chiar peste 50 de ani, nu înseamnă că nu poți să faci afaceri, nu înseamnă că nu poți să-ți dorești și acum o locuință. Aceste persoane care deja suntem la o vârstă puțin mai înaintată, aceste persoane probabil își doresc mai mult decât orice să aibă liniște, dacă e posibil un venit pasiv și să se bucure de locuință împreună cu familia. Toate aceste lucruri le poți obține printr-un singur efort. În primul și în primul rând, oamenii își doresc cel mai mult să obțină venituri pasive. Venitul pasiv, din punctul nostru de vedere, se poate obține prin două modalități. 1. Ai niște bani puși deoparte pe care îi investești în diferite tipuri de afaceri. Sunt 1001 de tipuri de afaceri la nivel global, prin care tu poți obții venit pasiv. 2. Tu poți obține venit pasiv prin acțiune. Bineînțeles, toate aceste lucruri le putem obține și foarte mulți dintre noi le-am obținut deja. Și foarte mulți suntem pe cale de a obține aceste lucruri, adică bani, independență financiară, venit pasiv sau locuințe. Dar în viețile noastre cu toții am avut anumite provocări, anumite lucruri, obstacole care nu am reușit și n-am putut să mergem mai departe exact așa cum ne-am propus. Ce înseamnă acest lucru? Dacă tu ți-ai dorit o locuință, pur și simplu în momentul în care ai ajuns să-ți acumulezi, să pui deoparte niște bani, pentru că ai o vârstă și ai reușit să pui deoparte niște bani, ți-ai dat seama de fapt că creșterea valorii imobiliare cel puțin în ultimii ani de zile s-a dublat. Iar banii tăi pe care ai pus deoparte, odată că nu-ți mai ajuns să-ți cumperi o locuință, dar ei se devalorizează pe zi ce trece. De ce? Pentru că situația economică, toate problemele din piață, după războiul, care îl vedem și l-am simțit cu toții începând din luna martie, problemele economice, indicele ROBOR, indicele IRCC, toate aceste lucruri îți afectează inclusiv încrederea de a merge mai departe să-ți cumperi o locuință, dar în același timp îți devalorizează suma de bani pe care tu o deții. Cu cât trece timpul, datorită inflației, acei bani vor pierde foarte mult din valoare. Ce faci și cum procedezi mai departe, trebuie să te gândești foarte bine, să hotărăști împreună cu familia sau cu părinții dacă ești la o vârstă mai fragedă. Ce e foarte important să înțelegem cu toții, pentru că problemele nu sunt doar de ordin financiar, chiar în momentul de față că nu pot acum. Problemele pot să fie și mai grave. Am văzut un articol în urmă cu aproximativ 2 ani de zile, de fapt a fost un reportaj în mass media, prin care s-a discutat că în România sunt cel puțin 1 milion de persoane, 1 milion e o cifră foarte mare, de persoane executate silit. Aceste persoane care sunt executate silit, imaginați-vă că ei au familii, au copii, au locuințe. Probabil aceste persoane vor fi mult mai afectate la situația economică care urmează, dar sunt convins, din păcate, că acest număr o să crească în următoarea perioadă. Cel puțin în următorii 1, 2 sau 3 ani de zile vor crește foarte mult executările silite. Ce se întâmplă în momentul în care ai ajuns să fii executat silit?
Dacă ai ajuns să fii executat silit, probabil ți-ai pierdut locuința, ai avut o ipotecă, te-ai executat banca, n-ai reușit să-ți plătești ratele, n-ai reușit să-ți plătești datoria. Dacă ai fost executat silit, pur și simplu ți s-au blocat conturile bancare. Nu mai poți să faci niciun transfer pentru că acei bani ți se opresc automat. Dacă ai fost executat silit, pur și simplu tu nu mai ai nicio încredere în fața entităților bancare pentru a obține un credit sau să-ți cumperi o locuință proprie. Acest lucru te afectează pe tine, îți afectează familia, îți afectează viitorul și îți afectează situația actuală. Ce să facem cu acești oameni? Îi mutăm în Africa? Nu putem, ei trăiesc aici între noi, sunt prietenii noștri, sunt cunoștințe noastre, fac parte din familiile noastre. Acești oameni acum au o posibilitate de a merge mai departe, de a-și recăpăta independența financiară pe care urmează să vă prezint mai departe. Așa cum vă spuneam mai devreme, sunt 1001 de moduri prin care poți obține independență financiară, poți obține venit pasiv sau poți obține o locuință. În același timp, în piață există multe variante prin care tu poți să-ți duplici banii. Avem piața bursieră, da? Sunt foarte multe platforme care fac diferite tipuri de trading bursier. Avem piața criptomonedelor. Sunt foarte multe proiecte pe piață care îți oferă sau cel puțin îți promit câștiguri foarte mari în timp. Da? Avem piața imobiliarelor. La fel, a fost o perioadă în care această piață a crescut vertiginos în ultimii 4-5 ani de zile. Cel puțin s-a dublat. Au fost câștiguri foarte mari. Dar în momentul de față urmează o perioadă în care vor fi căderi destul de masive. Ceea ce vedem și pe piața criptomonedelor, aceste căderi, aceste proiecte care pur și simplu ușor s-au prăbușit. De ce? Pentru că nu au nimic solid, nu au nimic concret, nu au nimic palpabil în spate. E o poveste frumoasă prin care vin aceste proiecte pe piață și ele nu au viață, nu au lucruri solide care să susțină proiectul. Iar acest lucru ajunge cu toții să fim la un moment dat dezamăgiți. Personal sunt de aproape mai bine de 7 ani de zile, să spunem așa, în piața criptomonedelor și în piața bursieră. Ce e foarte important este că au fost de foarte multe ori câștiguri importante, dar au fost de cele mai multe ori eșecuri. De ce? Pentru că n-am avut experiența suficientă încât să gestionez, încât să pot trece la următorul nivel emoțional, cât să-mi permit o pierdere și să înțeleg cum funcționează lucrurile. Dar pe parcurs am învățat acest lucru și am reușit totuși să acumulez capital din ce în ce mai mare din diferite tipuri de afaceri. Tu poți face acest lucru de unul singur, tu poți merge în diferite direcții ca să investești, să obții profituri, dar în momentul în care există o oportunitate, în momentul în care există o variantă, nu spunem neapărat că noi am inventat roata. Roata este inventată, noi doar am îmbunătățit-o. Adică îi dăm o direcție foarte clară, așa cum probabil ai experimentat și tu. Ai văzut că poți să câștigi, sunt multe surse de venit pasiv sau de câștiguri sau de creștere sau de dublarea banilor într-o perioadă mai scurtă sau mai lungă de timp, dar trebuie să fim foarte atenți la acel proiect, cine este, ce este în spate, cum se derulează și pe ce baze a fost construit, dacă are continuitate pe termen lung. Iar ca să faci acest lucru normal, trebuie să ai informația, trebuie să studiezi lucrurile, trebuie să analizezi lucrurile. În același timp, la un moment dat va trebui să începi. Pentru că atâta timp cât doar stai în exterior și analizezi, nu se întâmplă nimic decât în momentul în care intri și începi să experimentezi aceste lucruri. De ce cu noi poți să-ți atingi țelurile? De ce cu noi poți să obții un venit pasiv? De ce prin noi tu poți să obții o locuință, un apartament, o casă sau locuința mult visată? Pentru că noi am gândit o idee de afacere, o oportunitate pentru fiecare persoană, începând de la 18 ani până la o vârstă mult mai înaintată. Aceste persoane pot profita și ei pot să profite și pot să beneficieze de ceea ce noi oferim pe piață. Noi am creat un token imobiliar. Ce înseamnă acest token imobiliar? De fapt este o acțiune, este un asset financiar. Da?
Acest token imobiliar a fost creat într-un număr finit. Iar acest token imobiliar, acest asset, această acțiune, este pusă în piață la diferiți investitori. Platforma noastră se numește cryptohouse.ro, CRH Imobiliare sau CRH Invest. De ce? Pentru că avem două modele prin care tu poți obții venit pasiv sau poți obții chiar o locuință prin investiția ta personală. Avantajele sunt fenomenal de mari, pentru că timpul oricum trece în favoarea sau în defavoarea noastră. În momentul în care începem activitatea într-o anumită situație de investiție sau într-un anumit proiect în care ne oferă o perspectivă de viitor, atunci vom avea doar de câștigat prin acest principiu. Cum funcționează și cum ne-am gândit să punem acest concept în piață? Pur și simplu, CryptoHouse a lucrat aproximativ 3 ani de zile de când avem această idee pe care o tot analizăm și o tot punem la punct ca să fie din ce în ce mai bună în favoarea consumatorului, în favoarea investitorului. Da? Suntem aproximativ de mai bine de 1 an de zile deja pe piață, suntem cu platformele active în piață, online. Orice persoană care vine spre noi are două variante prin care el poate obține o locuință sau venituri pasive. Și o să vă dau câteva exemple. Ideea este că orice investitor, în momentul în care intră la noi pe platformă, el primește acest număr de token datorită valorii pe care o pune din fondurile proprii. Haideți să luăm o valoare simplă. Dacă eu îmi doresc o locuință, atunci va trebui să mă gândesc la o valoare puțin mai mare. Pentru că nu mă pot gândi să obțin o locuință cu $100, cu 500 sau cu 1000. Probabil trebuie să mă gândesc la câteva mii, zeci de mii de dolari, de euro, ca să fac o investiție. Ce înseamnă această investiție? Înseamnă să stochez sau să aștept o perioadă până când lucrurile se întâmplă și valoarea acțiunii mele crește pe parcurs, iar eu mă pot bucura într-un final de obținerea unei locuințe. O să vă dau câteva exemple. În momentul în care vii pe platforma noastră și obții un număr de acțiuni de token CRH, tu ai posibilitatea ca prin creșterea valorii acestui token, care se datorează comunității, bineînțeles, cu cât comunitatea crește mai mult, cu atât tokenul tău crește în valoare, iar într-o perioadă de câțiva ani de zile, tu vei putea beneficia de cumpărarea, obținerea unei locuințe 100% prin acest token, prin această acțiune imobiliară. Pe platforma noastră, dacă vei intra, vei găsi diferite tipuri de apartamente, locuințe, duplexuri, care se vând integral prin tokenul CRH, prin acțiunea CRH. Toate aceste imobile sunt deja în portofoliul companiei, tu poți să cumperi. Bineînțeles, în același timp ne dorim ca să aducem din ce în ce mai mulți dezvoltatori, din ce în ce mai mulți parteneri care vor accepta modelul nostru de afacere. Și o să vedeți cum funcționează acest model de afacere. Deci, stabilim foarte clar. Dacă tu vii cu o sumă de bani, și vorbim de câteva mii sau zeci de mii de dolari, tu obții acești token, aceste acțiuni imobiliare, iar într-un final poți ajunge în posesia unui imobil 100% obținut prin acțiunea imobiliară. Dacă tu dorești doar venit pasiv, poate că deja ai o locuință, poate că ai mai multe locuințe, dar te interesează să-ți înmulțești banii. Aici avem varianta numărul 2, care este cea mai bună și le oferim cu încredere fiecărei persoane care vine în sistemul nostru, pentru că aici lucrurile se întâmplă cu adevărat. De exemplu, presupunem că cineva vine cu $1000. $1000 nu sunt nici bani foarte mulți, nici bani foarte puțini. Deci este o sumă pe care unii se străduie să o obțină, este o sumă pe care alții o obțin foarte ușor. Dar această $1000 poate fi duplicată. Cum? Veniți la noi în platformă, cumpărați token cu această $1000, în momentul în care ați cumpărat primiți factură fiscală, primiți contract de acționar, deci aveți în spate garanția reală acestui token imobiliar.
Ce facem pentru a obține venitul pasiv? Noi avem un contract cu o companie de trading autorizată și oferim investitorilor, clienților noștri, un venit pasiv garantat lunar. Presupunem că cu acea $1000 intri pe sistemul de venit pasiv. Adică banii tăi vor merge în trading din care se obțin acele câștiguri, obținem valoare și te plătim în fiecare lună. Cum funcționează? Odată ce ai intrat în sistem, acea $1000 lună de lună o să-ți aducă un profit garantat de 2% și un profit garantat de 5%. Cum se întâmplă acest lucru? Foarte simplu. În momentul în care tu ai intrat în afacere, tu ai intrat pe platforma noastră, ți-ai descărcat aplicația Crypto House, care o găsești în Magazine Play, unde vei avea la dispoziție toate datele necesare, tu deja vei putea să intri, să-ți creezi un cont, să depui acea sumă de bani. Intrarea pe platforma noastră se face prin USDT. Ce înseamnă USDT? Este o monedă digitală echivalentă cu valoarea dolarului sau Ethereum. După cum știți, Ethereum este o criptomonedă exact ca Bitcoin sau alte tipuri de monede. Deci aceasta este modalitatea de intrare pe platforma noastră, inclusiv se poate plăti acea investiție printr-o simplă plată făcută cu cardul bancar. Adică voi puteți inclusiv cu cardul bancar să intrați pentru a accesa o investiție de venit pasiv. Reluăm înapoi discuția noastră ca să înțelegeți cum funcționează principiul. Da? Am venit cu $1000 sau poate cu $10.000 pentru că mi oferă un venit pasiv din care am un câștig lună de lună. Acei $10.000 pur și simplu îți oferă un câștig pasiv de 2%, adică $200. Tu ai acel câștig la dispoziție pe platformă, îl poți retrage instant oricând dorești. Ce este și mai interesant este că investiția ta inițială, tu ai cumpărat token, ai cumpărat acele acțiuni imobiliare de la CRH Invest, dar nu te condiționăm cu absolut nimic. Adică tu îți poți retrage în orice moment câștigul de $200, adică cei 2% și investiția inițială de $10.000, respectiv 5.000, 20.000, 1.000 sau alte sume. Da? În orice moment. Nu te condiționăm la nimic. În același timp, mai avem un câștig lunar garantat de 5%. Vă reamintesc că banii vin, valoarea este dată din trading autorizat. Da? Ce e foarte important să înțelegeți? Pentru că sunt două tipuri de câștiguri, mai ales în criptomonede sau în diferiți tokeni sau acțiuni. Marea majoritate au o valoare de creștere doar datorită comunității. În cazul nostru, eu personal, pe investiția mea personală, nu am nimic de a face dacă mai vine comunitate sau nu mai vine comunitate de persoane. Deci valoarea mea va crește în continuu datorită tradingului care îmi dă valoare. Bineînțeles, dacă vine comunitate, asta ne ajută foarte mult pentru că crește mult valoarea tokenului, valoarea acțiunii imobiliare pentru cei care doresc locuințe sau să-și folosească pentru venituri pasive. Deci aceste lucruri se întâmplă prin Crypto House, CRH Imobiliare, CRH Invest. Acum, noi nu vrem să devenim neapărat o companie de trading. Nu ăsta este scopul nostru. Deci lucrurile sunt foarte simple. Tot ce trebuie să înțeleagă fiecare persoană este o afacere corectă, gândită pe termen lung, cu intenții foarte bune de a crește, de a ne dezvolta, prin care oamenii pot obține o locuință din creșterea valorii tokenului, prin care oamenii pot obține un câștig pasiv care vine din acea valoare creată în tradingul autorizat, iar într-un final, bineînțeles, acei oameni au acces tot timpul și în orice moment la investiția lor inițială. Bineînțeles, nu e nevoie să fii licențiat în computere, să fii într-un nivel foarte avansat ca să poți intra în platforma noastră și să accesezi venitul pasiv sau să obții acei token pentru a obține o locuință. Lucrurile acestea nu trebuie să te îndepărteze
de informație prin simplu fapt că probabil nu ești la fel de bun ca orice IT-ist care butonează în fiecare zi diferite calculatoare. Deci e ceva foarte simplu prin care oricine care deține un telefon, un laptop, un calculator poate accesa și poate intra în comunitatea noastră. Vă spuneam mai devreme că intenția noastră nu este de a crea o platformă de trading care aduce doar venit pasiv. E un lucru foarte bun pentru că dăm valoare fiecărui investitor care vine pe platforma noastră. Iar suma lui inițială este acoperită în imobiliare, prin acea factură și contract de acționar. Ideea este că noi mergem mai departe cu dezvoltarea care am gândit-o și am analizat-o și am pornit-o la drum, prin care oamenii pot să obțină o locuință mult sub valoarea pieței. Noi avem un plan. Acest plan al nostru funcționează și va funcționa pe termen lung. Mai ales pentru acele persoane care își doresc o locuință. Presupunem că ai o sumă de bani și te gândești să obții o locuință. Poți să plătești un avans și să faci un credit bancar. Din punctul meu de vedere, să faci acum un credit bancar datorită dobânzilor care sunt atât de mari și sunt în creștere continuă, este cea mai proastă alegere. Pentru că vei ajunge să plătești în 20-30 de ani pentru acea locuință probabil de 3-4 ori valoarea ei în plus. Dar nu intrăm în amănunte de cifre. Ideea este că planul nostru pentru cei care doresc să obțină o locuință, că doriți o locuință în Cluj, în Brașov, în București, în România, oriunde, în orice oraș. Avem acum deja parteneriate în Cipru, în Dubai, în Spania. În Spania vorbim de Marbella și de Valencia. Și în același timp avem deja multe discuții cu diferiți dezvoltatori care sunt de acord și acceptă modelul nostru de afacere. Cum funcționează? Presupunem că o locuință ar costa 100.000 de euro, dolari. Da? Valoarea este aproximativ aceeași. Acea locuință de 100.000 de dolari, pur și simplu, tu poți obții prin două moduri. Am banii, cumpăr locuința, îmi fac actele la notar, mă mut în ea și locuiesc sau o dau în chirie pentru un venit pasiv. Dacă o faci prin noi, vii cu acea 100.000, 30% din acea 100.000 pleacă pentru un avans la locuință, primești cheile, te muți în locuință sau o dai în chirie, e alegerea ta, și din acea 100.000 rămâne o diferență de 70.000. Acei 70.000 intră pe trading, care sunt asigurați în token imobiliar, în acțiuni imobiliare, suma ta este asigurată, da? Intră pe un trading pe o perioadă de 1, 2 până în 3 ani de zile. Cum se întâmplă lucrul acesta? Cei 70.000 vor intra pe un trading care îți aduce un beneficiu de 2% în fiecare lună. Acei 2% care îi obții în fiecare lună, tu, dacă dorești să pui banii pentru locuință, poți să faci o dobândă compusă. Adică să nu-mi retrag acel câștig pe care l-am obținut și în același timp să se înmulțească lună de lună. În mod normal ar trebui să-ți dea un randament de 24% acei 2% lunar. Dar dacă tu vei face dobândă compusă, vei ajunge la un randament anual de aproximativ 32%. Ei, din acei 70.000, dacă luăm 32%, înseamnă 22.400, pentru că vorbim de cifre, care pleacă al doilea avans pentru locuința în care deja locuiești sau care deja îți produce venit pasiv din închiriere. Acesta este primul an. Al doilea an îți mai produce încă 32%, care din nou se duc în plata acelei locuințe. Iar al treilea an, tu deja ai achitat această locuință integral. Pentru că dacă vom aduna, bineînțeles cu avansul care l-ai plătit de 30%, toate aceste sume, rezultatul este foarte clar. În 3 ani de zile, tu deții o locuință de minim 100.000, dacă piața imobiliară a mai crescut, înseamnă că i-a crescut și valoarea locuinței, și tu deții 70.000 de dolari în platformă pe trading. Așa cum vă spuneam mai devreme, ai acces în orice moment la acești bani.
Și la câștigul tău lunar poți să retragi suma în orice moment, inclusiv la investiția ta inițială de cei 70.000. Deci banii sunt de fapt la tine. Doar te uiți la ei pe platformă și retragi în orice moment dorești. Dacă rămâi pe acest program, în 3 ani de zile, tu ai rămas cu o locuință și ai rămas cu 70% din sumă care s-a întors tot la tine. Poți să rămâi mai departe pe trading pentru că îți produce venit pasiv sau poți să intri pentru cumpărarea unei alte locuințe. Asta e varianta în care tu astăzi vrei să te muți în locuință. Și tot ce vezi pe platforma noastră, prin acest proces poți accesa și poți cumpăra direct prin noi. 2. În momentul în care tu vrei să cumperi o locuință care va fi într-un proiect de dezvoltare, lucrurile sunt mult mai simple. Pentru că nu te poți încă muta azi în acea locuință și probabil avansul pentru a reține locuința respectivă este unul foarte mic, probabil un maxim 5%. Presupunem că tu ai acei 100.000. Intri pe platforma noastră, intri pe procesul de trading, ți-ai reținut acea locuință cu un avans minim de 5%, iar după primul an tu produci 32%. Exact ce vă spuneam, dobândă compusă. 2% lunar, banii sunt la dispoziția ta și dacă îi acumulezi pentru a-ți plăti locuința, tu reușești să câștigi până în 32% pe an. Nu e foarte mult, nici foarte puțin. În același timp, lucrurile sunt clare, stabile, pe perioadă foarte lungă. Banii vin din trading autorizat. Da? Nu o să intru în detalii foarte tehnice legate de acest trading, probabil într-un alt interviu, într-un alt video. Ideea este că tu, cu acea 100.000 banii care deții pentru locuință, în primul an ai plătit avansul, adică 32%, care ar putea fi undeva la 32.000, probabil ai preluat deja cheile pentru că acea locuință e finalizată, al doilea an mi-a plătit încă un avans și al treilea an mi-a plătit încă un avans de 32% din valoarea locuinței. Iar în 3 ani de zile, tu deții o locuință de $100.000, probabil la care a crescut valoarea, care a dat-o în chirie cel puțin 2 ani de zile pentru că te-ai mutat în ea sau ai locuit sau ai dat-o în chirie, care ți-a obținut un venit pasiv, și ai acea 100.000 cu care inițial ai vrut să-ți cumperi locuința, o ai în continuare pe platformă în trading, care îți produce 2% mai departe sau pur și simplu poți să accesezi, să-ți cumperi din nou o altă locuință. Deci la fiecare 3 ani de zile cu aceiași bani tu poți să obții de fiecare dată o altă locuință palpabilă ca să o simți, pentru că în imobiliare este cea mai mare încredere creată în care oamenii investesc în mod normal. Aceste lucruri se întâmplă real, sunt deja persoane implicate în cumpărare de diferite locuințe. Chiar avem investitori interesați de locuințele de vacanță din Cipru, Dubai și din alte țări de care vă spuneam. Pentru asta e nevoie să stăm la o discuție probabil mai avansată și să vedeți proprietățile care le putem oferi. De ce vă spunem acest lucru? Pentru că foarte mulți dezvoltatori imobiliari, mai ales în afara țării, sunt foarte deschiși pentru o finanțare direct de la dezvoltator. Pe baza unui avans, în perioada de 2 până în 7 ani de zile, noi putem plăti acea locuință. Adevărul este că banii producem în trading și acea locuință vine plătită integral și rămâneți și cu suma noastră inițială. Să presupunem că nu am 100.000 pentru a obține o locuință, dar probabil am un avans, nu știu, de 30-40%, pentru că dacă n-ai cel puțin un avans pentru a obține o locuință, din punctul meu de vedere, n-ar trebui să te gândești încă să-ți cumperi o locuință. Adică trebuie să ai ceva bani, da? Dacă tu ai un 30-40% din valoarea unei locuințe și vii la noi pe trading pentru următorii 1, 2, 3 ani de zile, tu reușești să-ți dublezi acești bani, că de fapt asta se întâmplă în 3 ani de zile, după care ești mult mai aproape să-ți cumperi locuința respectivă. Sau pur și simplu pentru un venit pasiv, da? E foarte important să înțelegi un singur lucru. Suma ta, indiferent de valoarea ei, obține un profit garantat de 2% sau 5% lunar. La 2% ai acces la banii tăi în orice moment, ai acces la suma ta inițială, adică la investiția ta inițială. Iar la 5% lunar,
Tu ai acces la acel câștig în fiecare lună, în schimb, investiția ta inițială este pe un contract de 3-6 de luni de zile. Adică nu te poți atinge de acea investiție care ai pus-o pentru venit pasiv. Aceste lucruri sunt foarte importante dacă le înțelegi de pe acum. Pentru că tu dacă ai 18 ani și poate că încă nu te gândești pentru o locuință, dar te poți gândi cu 1000, 2000, 3000, 5000 de dolari în următoarele luni de zile să-i lași să se înmulțească câțiva ani de zile din dobândă compusă și ajungi în posesia unui avans pentru o locuință sau chiar pentru a obține o locuință. Dacă nu ești interesat de locuință, atunci pur și simplu obții acele câștiguri financiare pasive. Dacă vei intra pe platforma Crypto House la pachete, acolo vei găsi pachetele de token, vei găsi diferite tipuri de pachete de token, începând de la 100 de dolari, 500, 1000, 5000, 10000 sau chiar 25 sau multiplu orice pachet de acționar pe care dorești să faci ca și investiție. Profită de această ocazie, profită de acest moment. Dacă îți dorești o locuință, acum e momentul să intri în acest proces, să-ți dublezi banii, să-ți multiplici valoarea și în același timp tu să obții câștiguri din trading și ajungi în posesia locuinței. Dacă îți dorești doar să-ți înmulțești banii, ăsta este un moment extraordinar pentru că tu poți obține acel venit pasiv lună de lună. Lună de lună tu poți să beneficiezi de acel venit pasiv care îți intră în platformă, îi poți retrage instant, inclusiv investiția ta inițială o poți retrage în orice moment. Acest lucru e foarte, foarte important de reținut, că nu condiționăm și nu blocăm sumele oamenilor, investitorilor care vin în sistemul nostru. Da? Oricine este liber să facă ce dorește. În același timp obține venit pasiv. Deci pachetele le-ați văzut, sunt aici. Acesta e cel mai bun moment prin care poți beneficia de venituri pasive și de a obține o locuință. Acționează și nu vei regreta pentru că lucrurile se întâmplă. Timpul oricum trece în favoarea sau în defavoarea noastră și beneficiile vor fi pe măsură pe perioada în care timpul nostru trece. Probabil ai deja o experiență de piață, probabil ai avut de-a face cu platforme bursiere și ți-ai pierdut banii. Probabil ai avut de-a face cu piața criptomonedelor și ți-ai pierdut banii. Asta dacă ți-ai vândut monedele. Probabil ai investit în proiecte care nu au reușit să mai ajungă pe piață și, bineînțeles, riscurile sunt foarte mari în tot acest domeniu. Dar, în același timp, nu trebuie să fii descurajat ca să nu mai încerci o altă variantă pe care până în momentul de față n-ai aflat de ea. Ideea este în felul următor. Cu toții am trecut prin diferite etape, cu toții am pierdut diferite sume de bani ca să câștigăm acea experiență, ca să analizăm lucrurile și să vedem, să creăm o perspectivă de viitor. Cu toții vom trece dacă ești la o vârstă mai fragedă. Probabil ai trecut peste diferite eșecuri, poate ai jucat la bursă, ai pierdut banii, poate ai investit în diferite criptomonede, ai pierdut banii, asta dacă ai vândut. Pentru că în timp s-ar putea să își revină piața. Poate că ai avut diferite afaceri, pentru că nu poți să fii 100% sigur pe niciun model de afacere. Haideți să fim serioși. De exemplu, dacă eu investesc 100.000 de dolari într-un restaurant, am o idee genială de afacere, da? Investesc într-un restaurant, îmi pregătesc totul în cea mai detaliată lucrare. Eu, pur și simplu, nu am de unde să știu dacă acea afacere va funcționa sau nu va funcționa. Pentru că dacă nu o să-mi vină clienții, dacă nu o să am cerere, dacă nu o să fie ocupate scaunele, locurile la mesele unde servim, eu nu o să pot merge mai departe doar bazându-mă că este o idee foarte bună și am mâncare foarte bună. Totul este bazat pe faptul că în jurul nostru există un circuit care funcționează dacă te implici sau poate să nu funcționeze. Adică acea 100.000 care tu ai investit în un restaurant, s-ar putea ca în 6 luni de zile să-ți închizi restaurantul și să fie un eșec. S-ar putea să fie un succes. Da? Și am trecut foarte mulți prin aceste etape, mai ales cei care am devenit deja la o vârstă mai matură. De ce vă spun aceste lucruri? Pentru că și eu, la rândul meu, am pierdut sume importante de bani, mi-am învățat lecțiile, am înțeles cum funcționează lucrurile
și am pornit din nou la drum. Ideea este întotdeauna să nu renunți, să nu rămâi acolo jos, să-ți încerci de fiecare dată șansele mai departe. Normal, analizează, studiază, verifică, întreabă și, bineînțeles, acționează. Pentru că dacă doar analizezi, doar verifici și doar studiezi, nu o să faci niciodată nimica, timpul oricum va trece și nu se va întâmpla nimic în viața ta. Nu o să obții acea locuință pe care ți-o dorești sau acel venit pasiv, pentru că ești probabil foarte, foarte analitic. Odată ce vei experimenta platforma și vei vedea cu trecerea timpului că lucrurile sunt reale, exact așa cum vorbim, adică vin acele câștiguri lunare garantate pe care noi le promitem, în același timp, tokenii, acțiunile tale, ele sunt acoperite în imobiliare, deci tu ești asigurat. În același timp, locuința care tu te gândești să o obții, să o cumperi, sau în viitor, sau o locuință pentru a fi dată în chirie, aceste lucruri pot fi toate ale tale. Tu aici, acum, trebuie doar să decizi, trebuie să vezi lucrurile în ansamblu. Noi suntem o companie din Cluj, din România, suntem de ai casei, lucrăm în toată Europa sau în toată lumea pentru că platforma este tradusă în 7 limbi. Avem acționari din state, din Canada, din Anglia, din Spania, din Italia, din Dubai și din multe alte țări. Bineînțeles, o mare parte sunt din România. În același timp, lucrurile pot fi foarte, foarte bune pentru tine, dar, bineînțeles, trebuie să iei o hotărâre, trebuie să vezi lucrurile că se întâmplă, trebuie să încerci, cel puțin, cu o sumă probabil mai mică, pentru că până când nu vezi că lucrurile funcționează, nu ai cum să consideri dacă e o afacere bună sau nu. Da? E foarte important să iei astăzi decizia, să iei astăzi un model prin care noi ți l-am transmis astăzi, că vrei să obții un venit pasiv, că vrei să obții o locuință, și acest model pur și simplu să ți-l aplici ție personal pe un cont și să vezi că lucrurile funcționează în favoarea ta. Pentru asta noi suntem aici. Noi avem suport tehnic, suntem alături de acționari, alături de comunitate prin care oferim toate detaliile, toate lucrurile importante. Dacă sunt persoane care au intenția de a veni spre noi cu sume mult mai mari de bani, din punctul meu de vedere putem sta la o discuție privată. Cum vă spuneam mai devreme, poți obține venit pasiv prin două modalități. 1. Tu ai o sumă de bani, ai pus-o la treabă, acei bani încep să producă în fiecare lună 2% sau 5%, depinde de varianta de contract pe care ai ales-o, și te bucuri de acel câștig. În schimb, nu ai suficienți bani, poate ai doar o sumă mică de bani, care 2% nu produce extraordinar de mult, dar tu mai poți obține venit pasiv prin acțiune. Ce înseamnă partea de acțiune? Înseamnă că tu ai posibilitatea să recomanzi, să dai informația mai departe la prietenii tăi, la cunoștințele tale și vei fi plătit cu bani reali, adică acel USDT de care am vorbit mai devreme. Acest lucru e foarte important. Dacă nu deții o sumă de bani care îți aduce venit pasiv, acțiune poți să deții și poți să faci acest lucru pentru a obține un venit pasiv pe termen lung sau poate chiar câștiguri foarte mari financiare.